Nume exotic, bifat. Folosire de mii de ani, bifat. Reputație bună, bifat. Un astfel de produs are toate șansele să cucerească pasionații de un stil de viață sănătos din zilele noastre. Nu-i așa? Considerat un super aliment, ashwagandha se găsește adesea pe rafturile magazinelor naturiste sau ale celor cu suplimente alimentare datorită proprietăților sale adaptogene și a beneficiilor pentru sănătate. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte să începem, nu uita să te abonezi. Ashwagandha este o plantă folosită adesea în practica medicinii alternative tradiționale Ayurveda, originară în India. Este folosită ca tonic, mai exact cu scopul de a energiza, a îmbunătăți capacitatea de concentrare, dar și a diminua stresul. Numele său oficial este Withania somnifera, dar este cunoscută și ca ginseng indian sau cireașă de iarnă. Traducerea nu mai este atât de poetică. În sanscrită, ashwagandha înseamnă mirosul calului. Un indicator nu doar al mirosului, ci și al capacității plantei de a crește energia. Sper că nu te-a speriat această asociere și vei rămâne aici pentru a descoperi ce efecte are această plantă folosită de mii de ani ca remediu natural adaptogen. Dar ce sunt adaptogenii și cum funcționează? Sunt plante sau ciuperci despre care se spune că susțin corpul să răspundă mai bine la stres, anxietate și oboseală, contribuind la echilibrul și starea de bine a organismului. Datorită anumitor substanțe din compoziție, adaptogenii ajută la reducerea stresului, întăresc sistemul imunitar și funcțiile cognitive. Pe lângă ashwagandha, alte plante despre care se consideră că ar avea proprietăți adaptogene sunt maca, ginkgo biloba, tulsi, ginseng sau reishi. Ele se găsesc ca suplimente, sub formă de tincturi, capsule sau pudre. Pudra de ashwagandha are un gust ușor amărui, astfel că dacă vrei să o introduci în alimentație, cel mai bine este să o amesteci în smoothie-uri, deserturi sau ceaiuri. Deși sunt extrase din plante, deci par inofensive și naturale, substanțele adaptogene pot interacționa cu anumite tratamente, de exemplu cu medicamentele imunosupresoare, antidepresive, sedative, diminuându-le eficiența. Printre potențialele efecte adverse se numără reacții alergice, greață, diaree sau probleme la stomac. Ashwagandha nu este recomandată femeilor însărcinate. Deși există un interes crescut pentru remediile naturale, cum este și ashwagandha, studiile pe subiecti umani sunt încă insuficiente pentru a stabili mai clar beneficiile pe termen lung sau dozele care ar putea avea efect. Principala calitate a acestei plante este capacitatea de diminuare a stresului și a simptomelor de anxietate. Două studii din 2019 au arătat că extractul de ashwagandha consumat pe o perioadă de 2 luni a dus la reducerea stresului perceput și a nivelului de cortizol, dar și la îmbunătățirea calității somnului în comparație cu placebo. Deocamdată nu există suficiente dovezi pentru a recomanda oficial ashwagandha în tratarea tulburărilor psihiatrice legate de stres, cum ar fi anxietatea. Există studii care indică potențiale beneficii pentru performanța sportivă. Ashwagandha îmbunătățind semnificativ nivelul de VO2 max și forța musculară la sportivi și adulți sănătoși. Dozele folosite în acest studiu au variat între 120 de mg și 1250 de mg zilnic. Alte cercetări au găsit unele legături între administrarea de ashwagandha și creșterea nivelului de testosteron și a fertilității la bărbați, îmbunătățirea funcțiilor creierului ca memoria, atenția, viteza de reacție sau reducerea inflamației. Totuși, rezultatele sunt limitate și nu s-a putut trage o concluzie certă cu privire la aceste efecte. Ca orice supliment alimentar, fie el și superaliment natural, nici ashwagandha nu înlocuiește o alimentație echilibrată sau antrenamentele și nu are puteri miraculoase în tratarea anumitor boli. Este nevoie de mai multe cercetări pentru a se stabili cu certitudine efectele și beneficiile sale. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.